Salut și bine v-am găsit la un minunat nou episod. Astăzi suntem cu Mucuț, cu mine și cu Mateo. Filmează și tu un pic, Mucuț. Filmează mai aici, că suntem la marginea pădurii. Filmează și tu. Uite-te, frate. Astăzi Gen, suntem cerul la noi e mai luminos. Aici zici că suntem în anii 90, ești nebună? Uite cum se vede. Pe partea asta sunt niște blocuri aici. Nu știu de aia lumina asta. Bine, da, avem. Și... What? Ce? Ce se... What the fuck? Ce? Unde Astea e? sunete de Lifehead, bă. Nu știu dacă vă știu. S-a oprit. Bă, băieți. Hai că da. Te uiți tu la mare prostie, Mateo. A, bă! Bă, dar e cam tare. Nu știu dacă pe filmare se aude tare, dar aici e destul de tare. Mateo are căști, are noroc. Ce Dumnezeu ascultă căști, Dumnezeu. Știți la PewDiePie, corect? Nu. Da, fără care nu auzim noi. Hai, bă, e adevărul. Arată la Brawl. La ce te uiți? La ce te uiți? Bă, s-a oprit. Vă vedeți? Dau scroll așa, fără motiv, nu știu. Ce ai scos? Dau scroll așa, fără motivul ăsta, nu știu. De plictiseală. Ba, a ieșit de pe PewDiePie sau la ce se uită el. Chestia e că noi nu-l vedem, deci noi avem mai multă lumină. Aici, în realitate, noi îl vedem bine, dar Bă, pe nu știu filmare unde... nu avem lumină. E întuneric. Aoleu! Nu știu cum e la voi, dar stare că și are noroc, bulană. Da. Noroc mult. Deci dacă mai... Mamă. Aoleu. Nu, deci dacă îmi dă unul jumpscare. Dacă știu, mă? Bă, dar ce mă sterică. Mamă, dacă îmi dă unul jumpscare. Bă, băieți, apăsați butonul de like, că murim aici, bă. Clipul ăsta nu avem ce să facem, că Lifehead e mult mai rar, frate. Că nu întâlnim pe site. Deci ăsta Da, va hai fi să de vă 20 de filmăm. minute și dacă îl găsim, nu știu. Dacă nu îl găsim, poate facem partea a doua. Dar după, nu știu, stăm aici de o oră, cred. Pentru că, băieți, vreți să vă zic ceva? Stăm de oră? Păi stăm de Păi da, când am intrat în pădure. Da, Dar nu m-am uitat pe ceas să văd dacă a trecut o oră sau jumătate. La 9 jumate eu am 11 noapte, la 9 jumate am plecat. Eu, e 11 noapte la tine? Da, e 11 noapte. Bă, băieți, deci e foarte greu de Lifehead. Pentru că Lifehead, bă, nu am mai scos muzică. De Siren Head, l-am văzut instant. De Siren Head apare. Da, așa, nu. Băi, Dacă mă întrebați și după zidul ăsta e o autostradă. Deci după zidul ăsta e tocmai autostrada cu 3 benzi. Asta știți. Mi-e și frică. ia, ține și tu telefonul să văd dacă pot să mă urc. Ia. Deci dacă te urci, ești zeu. Fă-i tu scară, Mateo. Gen, îi faci scară. Urcă-te. Ok, ți-l țin eu. Dacă stăm ne urcă. Ia, încearcă să sari și să te prinzi acolo. Nu că să nu pe a fost acum 5 ani. Bă, dacă nu vedeți, bă, vedeți că ăsta sclipește. Uite, și pe filmare se vede. Da, știu eu. L-am intrat pe pământul. Mă rog, nimic. Nimic interesant, băieți. Nimic. Și fiți atenți, noi dacă strângem 30-40 de like-uri, facem partea a doua. Să fie clar, băieți, facem partea a doua. Dacă strângem 20 de like-uri măcar. 20 de like-uri. Bă, deci măcar 30, că la ăla cu Siren Head. Bă, facem 200 de vizionari, dacă facem 200 de vizionari. Mai mult ca la Siren Facem o Head. surpriză, arătăm licuri. O să facem un videoclip când arătăm toate licurile pe Brawl Stars. Deci, sau, fiți atenți. Arătăm licuri, ia să vă licuri. Nu vă arătăm licuri. Bă, fiți atenți. Da. Băieți, deci noi, dacă facem 40 de like-uri măcar, bă, 40, că la alea a fost 20 și am zis minim,
Măcar minim 30, bă, băieți. Cum zice, cu 5 like-uri mai mult, că la ăla am făcut 26, bă. Ha, bă, vă rog. 28 la ăla. Avem 28? Bă, măcar... E 11 și 38. Mamă. Bă, voi vedeți? Te Libelulă. Ce e asta? e fluturaș. N-are cum fluturaș, că fluturașul e altceva. Bă, ce miroase așa? Bruno, corect? Aoleu, s-a căcat Bruno. Băieți, s-a căcat Bruno. E un cățel ăsta din pădure care stă aici. Hai pe asta, că aici nu s-a căcat. Care stă pe aici, știi? E unul care îl crește. Bă, mai știți atunci când eram atunci în pădurea asta, bă, și când a zis cineva cine e acolo și am fugit? Dar nu eram pe vlog, bă, ții minte. A, da, bă. Mudă, era și tu, Mateo, nu? Eram și eu. Bă, deci deci nu știu. Noi ne plimbam prin pădure, doar. Ne plimbam prin pădure A, să vedem. jucam ceva genul Da, infected, nu, drogat. da, noi Jucam vrem... drogatul. Da, jucam drogatul, dar noi vrem să vedem dacă e cineva pe aici. Noi jucam Bă, drogatul voi și ați auzit? Așa auzit. Nu, Mateo, tu faci din picioare. Bă, nu mai fă. Era așa. Voi ați auzit? Ha, bă, nu mai fă. Te-a naibii. Da, băieți, voi știți că... Băi, voi știți că... Ce? Noi nu l-am observat în tot acest timp. Uite-l aici. Sau nu? Nu e el. Nu e el. Vedeți, bă, Nu e el, bă. Să stai cu asta aici, să faci poză cu el. Ha! Să fac, uite, Ia uite pe la head. Hai că da. la... Nu l-am găsit, mă. Bă, dăm puțin. Bă, mai stăm încă 2 ore aici. Mai stăm încă 2 ore. Nici chiar 2 ore. Bun, hai să ne mai plimbăm și noi prin pădure. Bun, haideți. Să ne mai aici mai... Ai dat? Ce? Ce? Suntem pe filmare? Da, mă. Da? Da. Bă, băieți, noi stăm aici ca niște proști, într-un fel. La ce pana mea trebuie? Bă, nu că suntem proști, dar noi vrem. Deci, noi care ne chinuim în pădurea asta, să vedem dovada că există moști. Că există, Deci, bun. că există. Exact. Ok, vom... Da, Stai, câte minute are? 7 minute 33. Mai stăm puțin. Să facem 10 minute măcar. Nu, Măcar. măcar 10. Bine. pauză? Ce? Nu, n-am pus. What the... Atât. What the fuck? What the fuck? Le punem pe astea? Ce? De ce te joci, bro? Da, pana mea, se joacă și ăsta, bro. Bravo, Mateo, bravo, tată. Ok, bă, deci dacă mai bag o dată sunete, eu fug. Și eu. Bă, mai stăm 2 minute pe Bă. Bă, eu nu cred că sunt de Science Head. Nu cred. Păi nu, sunt de la head. La Fugi! Fugi, că nu mai stau aici.